Așa, salutare, numele meu este Mirel. Presupun că mă știți, am avut contul cu TwoStep, acum am trecut pe celălalt cont pe care îl făcusem acum ceva ani cu MTB-ul și am zis să vă prezint noua mea mașină, și anume aceasta pe care o vedeți în imagini. Este un M4 din 2015, adus din state. Este o daună totală, ca să zic așa, categorisit de către ei ca fiind daună totală, și eu o să vă arăt mașina în detaliu acum și dacă doriți vom face un proiect împreună online și eu o să pun totul în video, voi face câteva episoade, modificări și vedem mai departe ce iese. Mașina a venit lovită în partea aceasta, imediat vă arăt. Deci aceasta este lovitura mașinii. Aceasta este lovitura. Acum îmi spuneți și voi cât de grav pare. Este îndoită. Trebuie să mergem să o reparăm. Ușa se închide. Nu e nicio problemă gravă din punctul meu de vedere. Apoi, roata aceasta stătea într-o parte. Am descoperit după ce am demontat partea din față că avea un braț îndoit. O să vă las o poză cu el. Capăt de bară și cu beleta de direcție au fost schimbate integral. Am pus și roata, tot stătea strâmb, avea un camber. Acum nu mai are acel camber, pentru că am descoperit ulterior că avea și amortizorul strâmb. Așa că am cumpărat o suspensie nouă și de aceea am rezolvat problema. O să vă las câteva filmulețe de la service cu ce am schimbat și ce a avut înainte. Ea pe spate, de exemplu, acum are suspensia cu care a venit din America, Öhlins este, iar pe față sunt amortizoare Bilstein cu arcuri, flanșe normale, nimic wow. Vom vedea pe viitor dacă să-i punem suspensie reglabilă sau dacă putem să reparăm acel amortizor. Nu știu acum dacă merge reparat sau nu, o să las câteva poze și cu el. Ia zi, mă, ce faci aici? Astea erau amortizoarele cu care a venit mașina. Și pentru că unul era strâmb, dar nu mai știu care. Care era strâmb? Ăla din față, da. Asta? Care este, mă, adică că nu era. Cam așa. Este pe acolo? Și ăsta e cel nou. Se ridici? N-am prea are lumină camera asta. Da, oricum. Și mai avem Da, radiatorul. Am schimbat brațul ăsta și bileta de direcție.
televizor nou să fie mai strâmbă decât era cu ăla la altul. Ia uite, se învârte și roata. Doamne, cum se aude. Dacă n-a fost merză care drugină pe discuri. E stată. Să fie momentul ăla. E bine. Zic eu că e bine. Că știu dinainte cum arăta. Oricum e mai dreapta acum. Volanul nu e drept. Ăla poate. E dreaptă țiplă. E tank. E un pic strâmbă, că o văd eu de apă. E un pic strâmbă, că e volanul. E volanul strâmbă. E bine. Că căderea e bun. Nu, dacă de vorbeam de... De volan? Da, pare Volanul că... l-am tras eu pe drept. Acum e drept. Am reglat bieleta aia. Acum e drept. Asta e un pic spre interior. Da, mă, asta se reglează Mai și trebuie pe trasă un pic. A, mă, că oricum o trebuie facem să după aia, faceți, facem da. geometria după. Dar e, adică, față de cum era ceva. Faci. Deci n-are camper deloc. N-are, bagi capul aici. Mirele, asta e și acum ea, că nu s-a lăsat. Da, mă, Crezi că e și acum ea. să câinii sub ea. Da, mă, dar... La Să propriu. fie mai ridicată pe podecul pe spate. Spune-mi tu, a văzut mașina asta vreodată altul de M2 pe față? Da? Ei. Și ne mai trebuie carbon fiber aici. Și chestia asta trebuie înlocuită toată. Am carbon aici. Da, nu, evacuarea. Evacuarea este de la Valvetronic Ecolent. Acesta este scutul de metal și aceasta este evacuarea. O să o pornesc și vedem și cum se aude. Acesta este scutul de la cardan, pentru că cam așa arată cardanul ei original, pentru că l-a rupt. Și am comandat alt cardan și trebuie să mergem să luăm în seara asta. Și poate îl montăm și ne și plimbăm o tură. Mie mi se pare mai subțire. Tocmai ce am luat cardanul pentru M4 și vom merge să-l montăm. Și pe aia ne dăm lat. Numai lat mergem. Păi dăm lat de 2-3 ori și pe aia o băgăm iar la daune. A venit cardanul. Acesta este cardanul de carbon care a venit de la Chișinău. Cam așa arată. Și îl vom monta pe mașinuță. Să vedem dacă el era de vină. Ne apucăm? Da. Ha, revenim.
Mai departe, ce mai are ea lovit este acest radiator de răcire, ulei. L-am comandat, o să vină și același îl vom schimba, cred că în episodul următor, să vedem. Și dacă n-ați observat deja, mașina este colantată. Este gri. Adică se vede aici că este gri. A venit cu volanul acesta de CS care trebuie refăcut și el. Ne deranjează cineva. Acolo este seria 2 în 235, dacă vreți, vi-l prezint și pe acela. Acela nu e daună, e luat din Germania. Revenim la interior. Deci avem volanul de CS care trebuie refăcut. Ceasurile trebuie schimbate pentru că sunt în mile. Este plină de praf. Nu am făcut deloc curat. Cum am venit din state, așa am lăsat-o că nu am avut timp. Nu are Harman Kardon, are sistemul normal, însă are pachetul de Extended Leather, piele extinsă, are și pe aici. Are și pe bord. Scaunele sunt cam așa. Imediat vă arăt și în spate. Așa este și în spate. Deci nu mă criticați pentru curățenie, că nu am făcut nimic, n-am avut timp. Aici este o factură 2400 cu cauciucuri, cred. A venit cu aceste jante pe 18, care ce crede sunt originale, style 513M, și avem 27540 18 și pe față 25540 18. Pragurile acestea de carbon. Are acest aileron tot de carbon original în performance. Nici nu știu ce să zic. Mie și îmi place și nu-mi place, adică nici nu știu dacă să-l păstrez sau să-l dau jos. Voi ce spuneți? Stopurile OLED. O să vă las niște filmulețe cu el noaptea. Și aici are un difuzor de carbon care, evident, în urma accidentului a fost stricat, crăpat. Am dat comandă de altul și trebuie să vină. Tipsurile le-am dat eu jos pentru că voiam să le curăț, pentru că aveau pământ în ele. Evacuarea este de la Valvetronic. Este Equal Length Valvetronic. Nu este din titan, este normală. O să facem o să-i dăm ok și o să vedeți cum se aude. Aici i-are rupt. Pe partea aceasta nu are nimic mașina. Îi lipsesc capacele de la oglinzi. Vom comanda altele de carbon. Pe plafon, plafonul de carbon are un PPF mat. O să înlocuiesc cu unul lucios, pentru că nu-mi place cum se vede. Aici în față iar este zgâriat, lipsește acel căpăcel, grilele sunt sparte și are farurile, cred că sunt adaptiv LED. N-am mers cu ea noaptea, pentru că abia astăzi am luat. Haideți să vă arăt și motorul. Sub capotă S55 și aceste filtre VRSF, cred că sunt. Da, VRSF. Mașina este țeavă goală cap-coadă, adică se aude într-un mare fel. Haideți să dăm ok. Ia dă-i o pedală acum.
Deci cam așa se aude. Poți să oprești, că mă doare capul. Poți să aprinzi stopurile, să pui poziția, dar nu știu dacă se văd. Au jocul acesta de lumini, dar cred că le știți că sunt de la Vilen, mi se pare. Hai să facem o plecare scurtă. Ține-l tu ăsta. Ok. 'o sparți în țări. Cred că așa